Salut și bine v-am găsit la Fucking Vlogging. Este ziua în care ziceam că nu fac nimic, dar după aia am zis că fac, că dacă nu fac, că fac. Da? Ați înțeles? Astăzi nu trebuia să fac vlog pentru că atât am făcut vlog în ultimele zile și atâtea fac vloguri am postat încât nu mi-am pus centura de siguranță, oameni buni. Păi vă dați seama, dar e periculos, mă. E periculos, dar astăzi mai fac un vlog după care trebuie să le termin pe dege pe care câte s-o filmat înainte. Plus că mai am și alte clipuri. O, Doamne, o, Doamne. Astăzi se anunță o zi formidabilă. Astăzi vine Valentin. În câteva minute să terminăm calculatorul acela. N-am monitor, îmi sună alarma. Doamne, ce zi agitată, nu-i așa? Zice, am alarmă în primul rând. Așa, ce ziceam, bă? A, vine Vale să terminăm calculatorul astăzi. O să terminăm calculatorul astăzi. N-am monitor la calculator. Trebuie să cumpăr și de ăla, dar... Dacă mă înțelegeți ce vreau să spun. Și acum mă duc să-mi cumpăr mașină de tuns. Pentru că eu toate mașinile mele de tuns pe care le aveam le pierd. Le împrăștii prin părți ale țării. Una am lăsat-o la Cluj, una cred că e la Toplița și una am ni stricat acasă. Eu nu-s ca fata aia, eu nu-s ca Gretel. Eu nu las firmituri de pâine după mine, eu las mașini de tuns. Deci dacă urmăriți mașinile de tuns, pe mine mă găsiți. Da, mă duc să-mi iau mașina de tuns, să iau un prelungitor și ne vedem acasă cu Valentin. Doamne, ce bine filmează camera asta când e pe setările bune. Bine, pa! Și nu v-am arătat, dar eu sunt pijamale acum. Dar cui dracului îi pasă? O viață avem. Îmi sar și urechile prin afara căciulii. Un boschetar adevărat. Stai că mă calcă asta cu jeep-ul. Mă calcă cu jeep-ul. Nici măcar nu era un jeep scump, era o Dacia. Ia uite. Ioti, bă! Ioti! Să iau pasta? Cred că iau pasta. Salut, prieteni. Am luat. Am luat cumpărăturile și am luat și parfum de mașină. Nu știu dacă e bun, eu am luat să experimentăm. Să vedem cum put. Eu put rău. De ce am zis asta, nu știu. Se pare că mă asemăn cu acele parfumuri. Că șalea put urât. Ia să vedem, să vedem ce o să iasă. Ideea este în felul următor. Știți prostia aia pe care am luat-o ca să nu-mi sară uleiul? Pe lângă faptul că e o prostie proastă, prostie, nici nu ai unde să o pui, mă. O pui pe tigaie fierbe asta, efectiv n-ai cum să o prinzi, trebuie să o iei cu mânușă. După aceea ce căcat faci cu ea? O pui plină de ulei în ghiuvetă? Asta faci, da? Să sară? Am pus-o în ghiuvetă. În ghiuvetă la baie, ca să e porțelan. Că mie ghiuveta, mie e plastic în baie. În bădăl. What did he say? Nu luați, e prostie. Și acum să facem o surpriză Ionicii. Am să mă bărbier. Bam. Vedem ce prostie am cumpărat iar. Asta-i cu fir. Nici n-am dat mulți bani pe ea, că n-am bani. Mașina cu fir. Hai de capul meu, uite câte numere are, bă. What the fuck, în toate numerele din lume le are aici. Asta e cea mai ieftină mașină, dar când îi dai drumul efectiv, îți sare din mâna așa de puternică. Cred că n-am făcut o achiziție prea proastă. Ia o să vin. Am să revin cu rezultatul finit. Gata, n-am, m-am tuns. Și acum eu realizez faptul că eu trebuia să mă duc la Altex, nu să mă tund. Nu să-mi iau mașină de tuns, trebuia să-mi iau bor mașină. Și am plecat și am venit fără bor mașină. Și am mă duc după bor mașină. Bine, ar trebui să mai scurtez și prostiile acestea. Dar știi ce? Mi-e prea lene. Luarăm bor mașina și acum merem acasă, dar înainte trebuie să mă duc să iau niște banane. Că trebuie să-mi fac ovăz. Dar merge pe interzis? Se prea poate să meargă pe interzis, domnul. Da, merge pe interzis. Am ajuns acasă și voiam să vă zic că a ajuns și Vali între timp. El e acasă acum. Este la noi acasă Valentin de ceva timp. Oare ce face? Trebuia să-l spionăm, dar n-am cum. N-am camere instalate. Mă duc să-i dau cadou. Bine, am dai mie să-i dau cadoul. Mulțumesc. Ia ui, mașină. E cineva acasă? Valentin, ți-am luat un cadou. Pentru tine. Fericește-mi. La mulți ani. Oh my god. Îți place? Absolut. Mă bucur tare mult. Uite, încă un cadou extra. Să te bucuri de ele, pa. Dar mulțumesc. Priviți, mâncarea este gata. Se servește cu dragoste și cu pasiune. Prietenilor mei. Priviți, priviți. O văz, sănătos. Gata. Masa este pregătită. Mai trebuie să adăugăm afine. Gata, mâncarea iară. Priviți aici. Și lui Valentin. O bună, Valentin. Sper să-ți placă, Valentin. Chiar m-am chinuit, m-am străduit, Valentin. Și îmi zici la final ce părere ai avut. A trecut vreo jumătate de oră de când am mâncat, dar Valentin mi-a zis părerea lui sinceră despre... Mi-a zis acum părerea lui sinceră. Bine, mulțumim, Vali. Acum urmează, prieteni dragi, să facem treabă. Trebuie să scot cabluri. Hai să le scoatem împreună pe primele, după aia lăsați-mă naibii că am treabă. 1, 2, 3, 4, 5... Ce ușoară-i matematica! Gata! Bine, prieteni, hai că mai vorbim noi. Vă scriu eu, vă dau mail. Priviți cum arată casa. Îmi place foarte mult, pentru că asta arată faptul că se fac lucruri, da? Dacă era ordine și disciplină, ca și cum ar sta iurea, dar așa, fiind un cadru foarte meșteșugăresc, e frumos. Bine!
Ia priviți, prieteni. Face. Cum faci? Vreau să vă zic că m-o lăsat și pe mine Vali să dau cu bormașuna. Și priviți ce se întâmplă în pică. Da, mă descurc de minune. Dacă vreți să mă chemați să vă efectuez lucrări, sunați la 07 07 07 07 02. Am o să-mi ideie ceva. Eu oricum am pierdut o grămadă de filmări, pentru că era haos printre carduri, aveam multe carduri, filmam multe. Ați prins ideea? Și printre filmările pierdute am luat o prostie de asta, i-am pus pe TikTok, care se presupune că zboară ea dacă levitează, whatever. Și am filmat și s-au stricat filmările, nu le mai avem. Și am o pun iar la încărcat să văd dacă mai mere. Că ultima oară știu că am dat ughetăți pereții. Acum sper că mai merg, am dat și 80 de lei sau ceva pe ea. Și trebuie să fac un TikTok cu ea, frate. Trebuie să fac un TikTok pentru că eu m-am apucat de trizele să postez TikTok-uri zilnic, așa, iurea, să văd ce se întâmplă. Așa că dacă vedeți vreun TikTok aiurea de la mine, nu mă judecați, că eu pur și simplu le pun acolo, e un experiment. Ăla nu-i potențialul meu ca om. Ia, băgăm bila. Nu știu dacă se încarcă. O las aici și revenim noi în ceva timp. Nu v-am zis, dar astăzi urmează să mă duc și la un podcast. Mie nu-mi prea-mi place să mă duc la podcast-uri, nici n-am fost. Nu cred că mai fost la podcast-uri și mă îmbrac așa elegant, să dau o impresie bună, ia. M-am gătit, mi-am pus niște lanțuri la gât, eu așa mi-o ard. Vreau mere la părinții Ionie să mâncăm. Bine, pa. Merem în a mânca la părinții lui Ionia. Da, n-am luat cheia la mașină, am luat-o. Ce s-a mai speriat fata asta, incredibil. Merem să mâncăm și după aia mă duc la podcast. Da bine, poate mai facem ceva între timp, nu știu, vă zic eu. Am ajuns în lift. Priviți, Ionia poartă bluza mea de la Second. Ce fain e să amândouă. Ionia nu vrea să-mi vină cu mine în Second-uri obicei, și că nu-i place. Na, și ei toate ale poartă. Ziceți voi dacă nu-i nebun la cap. Nu-ți place la cumpărături, tatăl. Nu-ți place la cumpărături? Dime aici. Scuze, care mă fac să plâng, nu cred niciun cuvânt. Bună ziua! Scuzați de întârziere, a fost doar vina mea. Salut! Plec de la Ionia, am furat un monitor și niște cărți, niște dune. Vrea Ionia să citească cărțile. A văzut ea filmul și a zis că, Doamne, ce fain a fost, că vreau și cărți. Bine. Și ne mai trebuia un monitor pentru biroul numărul 2 până cumpăr altele. Și mi-a răzut ceva ce vali. Treba Valentin. Poftă bună, Valentin. Domnule, mulțumesc. S-am adus cadouri iar, tot îți dau cadouri în continuu. Știu că îți place mult Dion, uite, ți-am adus două cărți. Volumul 1, volumul 2, cred că, nu știu. Și un monitor, frate, Vali. Omul ăsta, în loc să mânce... Asta o luase razna. O luase razna și l-ai făcut bine? Da, da. L-a făcut bine. Păi ăsta ia. Ăsta-i gata. Mamă, ce clean arată. Mamă, și cablurile aici, niciun cablu. Mamă, și ăsta-i calculatorul nou. Da. Și mere. Bă, și nu stau bine. Nu stau nimic, nu? Băi, ești nebun, nu sună nimic, dar nimic. Deci că am scos eu sunetul de pe montaj, ai de capul meu. Băi. Păi ăsta puteam să-l pun în dormitor, sincer, la cum nu sună. Că e carcasa aia antifonată, de aia nu scoate niciun sunet. Dar Doamne ferește, tare. Tare, bă, Valia, mă duce mâncă, lasă numai tot fă treaba atâta. Am ajuns, dar păi nu știu unde trebuie să merg. Nu prea înțeleg nimica de aici. Să-l sun pe Radul. Dar unde e intrarea, că-s mai multe, cred că tu ai coborât? Păi, da, unde să mă duc eu oare? Ok, mă duc și acum ce, mama naibii? De unde dracu a ieșit? Hai că viu acum, de ce ești în tricou? Bună seara, eu și fac vlog, să trăiești. Bună seara. Bună seara, bună seara, să trăiești. Deci cameră frumoasă de vlog. Mulțumesc, apreciez. Foarte salutare. Foarte șmecheră și cu asta de întors. Bogdan, îmi pare bine, salut. Andrei și Karim, adică Măciucă. Andrei și Măciucă, bine, hai să merem. Ia te uit, am ajuns. Stai că m-am băgat în cadru. Dar asta când îl postez? Decembrie, acum, Jingle Bells. Ah, ok, tare. Prima săptămână din decembrie o să vină. Foarte fain. Care este locul meu? Acolo. Acolo? Bine, da. Mulțumesc. Sigur. Salut, amici. Gata podcastul. Ia te uite, acum ai pauză de masă. Podcastul. Miercuri 8 decembrie o să puteți să vă uitați canalul Radu Țibulcă pe YouTube. Bine, ne vedem acasă cu calculatorul montat, sper. Sunt eu. Ce faci? Îmi instalez jocuri. Ce jocuri? Apex și LOL. Pe ce? Pe noul tău calculator? Da. Hai să vedem. Bine, mamă, ce fain arată, nu pot să cred. Doamne, și lumânările astea. Salut! S-a mai înserat și acum ne uităm la Arcane, finalul serialului. Foarte frumos. Și s-a anunțat că se lucrează deja la sezonul 2, ceea ce e extraordinar. Acesta a fost vlogul de astăzi, ultimul pe care îl filmez până le termin pe restul, că nu v-am zis. Dar în secunda asta în care vedeți voi acest vlog, eu trebuie să mai fac alte 9 fucking clipuri, 9 pe lângă ăsta. Mâine o să mă apuc de treabă editorială ca să termin cu toate. Am zis asta și săptămâna trecută, nu o să termin niciodată în viața mea toate, dar hei, facem treabă. Și atât! Ne vedem cândva! Pa!